O duc chiar acum la Cheta. Niște aia ce-o spurcăciune, lături! Păreau că sunt eterne și ascundeau mereu anunții astre. Suntem crescat cu trenii, nimic nu ne oprește. Noi suntem foarte harni, mereu noi vindem pește. Suntem crescat cu trenii, bărbați adevărați. Putem fi și războinici, luptăm și cu pirați. Să nu vă scoată în cale alți bărbați. Haideți acum să ne îmbrățișăm, cu mântuirea raselor divine. Să râdem, să dansăm și să cântăm, și să trăim așa cum se cuvine. Trăim scălați de ape, așa le este viața. Și n-are mări șoate, topim mai toată ceața. Iubim pe se măsură și suntem fericiți. Și-mi trăim fi stăură, dar n-am înlocățit. Trăim scălați de ape, așa le este viața. Și n-are mări șoate, topim mai toată ceața. Iubim pe se măsură și suntem fericiți. Și-mi trăim fi stăură, dar n-am înlocățit. Iar am greșit. Îndrăgostesc. Prostule, prostule. Sunt ca întâmpit. Prostule, prostule. Iar am greșit. Și toată noaptea voi aștepta. Nu mai știu ce să mai fac. S-o fac să fie iubita mea. Prostule, prostule. Sunt ca întâmpit. Prostule, iar am greșit. Tu ai spus lui frate tu tot ce ai spus? Dar ce, tu nu ai spus nimic? Bă, am vorbit? Păi ce să-i faci? Noi femeile crăpăm dacă nu deschidem priscul. Eu n-am vrut să vorbesc, dar m-am putut abține. Îmi venea vorba pe limba așa, stăteam să o înghii. Mă, nu bușeam. Cu urechea auzeam. Cu cealaltă auzeam, vorbește! Am astupat cu urechea lui Taci și am destupat-o pe aia lui vorbește. Și-am vorbit cât m-au ținut balamarele. Auzi? Bebe vrea să o lase pe Orseta. O să-și găsească pe alta. O să-i găsim noi pe alta. Că doar mi se cetă de femei în Chiogia. A, nu? Din 40.000 de suflete câte suntem, 30.000 sunt femei. Dar îmi pare rău că te lasă Titanane. O să-ți fie greu să-ți găsești pe altul. Dar ce i-am făcut eu lui Titanane? Păi nimic! Dar l-au atâsat gurile alea, spate. Dacă m-ar iubi, nu le-ar da crezare. Dar nu știi că-i gelos. Gelos? De ce să fie gelos? Nu are voie omul să vorbească, să râdă, să glumească. Bărbații stau cu de 10 luni pe mare. Și noi te așteptăm și râd ce zici. Pe Titanane. Aoleu. E întors pe dos. E boss umflat? Mm-hmm. Dacă e așa, o să fiu și eu boss umflat. Mult ți-e drag? Da, mi-e drag. Păi atunci du-te și fii drăguță. Mai bine crăp. Mult ți-o ea sunt un nevenit de visele. Îl iubesc pe noapte foarte tare, dar el nu mă mai vrea. Arunc în mare, în zare, nu mai văd nici o scumpare. Thank you.
Aici mă simt pierdut, chinuit,
Și murdar. Sunt ca un diamant. Într-o căldare. Dar eu îl iubesc și îl iert. Dacă nu mă iartă, înseamnă că nu mă iubește. Iar eu o să mă duc să mă rog în mare. Nu, ce e ta? Plânge! Uite, plânge! Eu mă plânge, ce ai? Dă-mi pace. Te mulți mi-o căiala. Bine, ucigașule! Taci! Treci! Vrei să mă lași? Vrei să mă mai încăjești? Nu! Dragă! Da! Șupântonii! Mătușa Pascua! Dustrisime! Cu voia voastră! Dă mâna! Mă de las așa. Bărbat și nevastă. Ai, Pepe, Pepe, e rândul tău. Eu? Bă, de ce repede merge? Mă fătrat, mă dusă libera. Pepe, trece aici. Nu, nu o facem în mijloc. Propun fărturatul, mă tu să libera, el îți pisime, cu găzința mea voastră. Dar va... ce faci, domnule? Ce faci nevastă, nu? Nevastă și bărbat. Exact. E, Chichina, nu poți să te măriți și tu nu mai am nimic împotriva. Mulțumesc! Vă vorbă trec la treabă! Și cum fărturatul, mă tu să libera, el îți pisime, cu permisiunea de voastră, cu permisiunea. Stai. Da, zestra? Ce zestre? Ce zestre? Ce zestre? Nici nu-mi pasă. Te-am promis! Te-am făgăduit! Te-am dat! Bine, ce mai bine! Bine, continuă! Bărbați și nevastă, nevastă, bărbați! Ura! Trească-mi ferentine, simt belzu! Nevastă, parcă ce o să mi se înfinită de la... Mirii mei! Dragii voi! Fiți fericiți să înceapă nunțile și să se... Încinde dansul! Da, să dansăm, să petrecem, să ne bucurăm, dar înainte de asta vreau să vă spun și eu două cuvinte. Da. Vă sunt îndatorată și vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru noi. Dar m-aș supăra dacă dumneavoastră, străini de locurile noastre, ne-ați vorbit de rău când ați plecat de aici și ne-ați scoate faima cum că femeile din Chioggia ar fi gâlcevitoare. Pentru că tot ce ați văzut și ce ați auzit n-a fost decât o întâmplare. Noi suntem femei cum se cade. Și vrednice de cinste. Numai că ne place să petrecem, să țopăim, să ne batem, să dansăm. Și am mai vrea ca toată lumea să poată striga: trăiască femeile din Chioggia! Trăiască femeile din Chioggia!